Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Picătura Verde, emisiune în care vorbim despre sănătate picătură cu picătură. Invitatul meu de astăzi este medicul de familie Suzana Giurgiuman. Bine v-am găsit! Bine v-am regăsit! Și povestim împreună cu doamna doctor despre durerile articulare. Ce vă spun pacienții în momentul în care intră în cabinet? Ce îi doare când vă vorbesc despre durerile articulare? Să începem cu faptul că orașul în care trăim, Clujul, este un oraș al reumaticilor. Așa ni s-a predat la facultate. Și pacienții noștri, spunând așa, în ghilimele, se comportă ca atare. Într-adevăr, sunt foarte mulți pacienți cu dureri articulare și vin în special cu două acuze. Durerea localizată la nivelul unei articulații sau a unei regiuni care cuprind o articulație plus mușchi și o zonă periarticulară și redoarea, adică înțepeneala, care predomină când? Dimineața la trezire, 10-20 de minute, până când se reiau activitățile de zi cu zi obișnuite, și apare și atunci când ne reluăm o activitate, adică noi stăm pe scaun 10 minute și când ne ridicăm, ne dor ori genunchii, ori zona coloanei lombare. Deci, în esență, cu așa ceva vin. Se întâmplă să apară pacienți cu articulații tumefiate, deci s-a acumulat un edem în jurul unei articulații, de exemplu, și vin persoane mai mult active care spun așa, m-am trezit cu o durere, să zicem în cot, dar n-am făcut absolut nimic. N-am depus efort fizic, n-am cărat nimic, asta e expresia noastră, da? Și nu știu de unde apare. De unde apare durerea? De unde apare niciodată durerea? Să nu spunem nici în cot nu mă doare, pentru că dacă apare o durere în cot, după activități mici repetitive, de exemplu am avut cazul unui domn care a zis n-am făcut nici, fac muncă de birou. Zic totuși niște activități mici repetitive, înșurubare, deșurubare, dar repetate des în decursul unei ore sau în decursul a două ore. Zice, da, am montat eu singur mobila de la IKEA. Da, și nu a apărut după, ba da. Deci sunt și supra-solicitări mici, interesante, repetitive, care ne pot afecta nu neapărat articulațiile, tendoanele și mai ales locul de inserție a tendoanelor. De foarte multe ori nu articulația este bolnavă și suferă sau este inflamată, ci zona periarticulară. Și sunt periartrită scapulomelală, adică durerea de umăr care poate să nu se datoreze articulație în sine, ci țesutelor moi din jur. Sau foarte mult zic că am coxartroză, dar slavă Domnului, nu este coxartroză, ci este inflamație tot așa a țesutelor moi. Vreau să fac o departajare. Sau tinere care zic, nu m-a durut niciodată, nu știu care zonă sau articulația piciorului. Dar ați făcut ceva, n-am făcut nimic, ați schimbat încălțămintea. A, da, n-am umblat pe tocuri de 3 luni, mi-am luat... Deci sunt și asemenea aspecte. Și atunci demontăm cumva bomba. Deci nu e atât de grav. Și bineînțeles de aici până la cele mai grave afecțiuni articulare și până la boli autoimune care atacă înainte de toate articulațiile, până la dureri extrem de mari și deformări irreversibile sau aproape, hai să zicem, irreversibile articulare. Care sunt elementele care, nu știu, cresc intensitatea durerii? Există vreo ciclicitate, anumite perioade din an? Ciclicitate, dacă cei care sunt sensibili la umezeală și frig, așa suntem noi, marea majoritate, da, suferă mai mult în perioadele când vine frigul. În perioada asta, când plouă, când este frig, se prezintă mai mulți. Alții suferă probabil când merg la țară și este perioada culesului sau timpul muncilor agricole. După ce se întorc. După ce se întorc. Numai după ce se întorc. Atunci sunt programați cumva să reziste până își termină munca, dar după aceea sunt chiar slăiți din puteri și cu dureri. Pot să vină, într-adevăr. Spuneți-mi, vă rog, eu știu că întotdeauna natura ne vine în ajutor cu fel de fel de metode. Una dintre ele este gemoterapia. Pentru durerile articulare există vreun remediu? Sunt multe remedii în gemoterapie. Mi-aduc aminte, cândva se făcea, țăranii, am învățat de la ei, de la câțiva pacienți, făceau baie după munci în flori de fân.
Cândva chiar s-a găsit așa ceva. Acum noi ne-am modernizat. Gemoterapia este o fitoterapie modernă, chiar foarte modernă. Este o știință care n-are decât vreo 60 de ani împliniți de curând. Da, gemoterapia are multe. Să enumăr câteva. Vă rog. Așa. Primul care îmi vine în minte și este, se folosește numai în afecțiune articulare este extractul din mugur de șneapăn, care rezolvă în multe cazuri inflamații care privesc cartilajul și regenerează foarte bine osul și afecțiuni ușoare de cartilaj. Să nu exagerăm. Deci toate au o limită. Dar cine a făcut o cură de frasin, de șneapăn, plus minus frasin, nu degeaba am lansat asta înainte, nu se poate să nu simtă efectul. Două exemple rapide din familie. În familie nu ești medic, în țara ta nu ești profet. Așa este. Practicam de mult gemoterapia, nici mama, nici soacra mea nu aveau încredere. S-a întâmplat ca fiecare să prezinte câte o inflamație la câte un deget al mâinii drepte. Le-am indicat numai șneapăn, ca să nu le încurc, pentru că în gemoterapie, ca să faci tratament, trebuie să fii disciplinat. Și știu că n-ar fi fost disciplinată, de asta am ales un singur produs gemoterapic, care a fost șneapănul. Vreau să vă spun, articulația era mult edemațiată și mama mea era după o cură de 7 zile cu diclofenac, deci un produs de sinteză și fără ameliorare. Ideea este că amândouă și-au revenit perfect după o cură de șneapăn, de nicio sticluță, și mi-au mai relatat amândouă ceva. S-au subțiat toate degetele. Exact fără să se înțeleagă între ele, nu știau una de experiența celeilalte, s-au subțiat toate degetele. Deci șneapănul a acționat, mugurii, exact unde trebuia, la toate nivelele. Adică la toate articulațiile cu probleme. Și ați mai adăugat pentru menținere și alte gemoterapice? Nu, pentru menținere se poate folosi, de exemplu, o poligemă de detoxifiere pentru articulații, nu știu dacă avem aici, dar avem aici numărul 14, care conține, bineînțeles, șneapăn, dar are și alți compuși care merg pe durere și inflamație în speță, dar și pe o depurare a articulațiilor, pentru că mugurii de frasin din poligemă asta fac. Acționează. Ce conține poligema? O poligema în jur de 20 de lei în medie. Nu, Ce conține? Deci are frasinul, are un extract de scorță verde de salcie. Știm că s-a pornit de la salcie, unde avem aspirina naturală. Deci merge pe durere, pe inflamație automat, ar conține sevă de mesteacăn, care să zicem că este un mic panaceu universal în gemoterapie, pentru că face un drenaj metabolic extraordinar. Și trebuie să știm ceea ce lumea nu știe. Pe articulațiile noastre suferă foarte des pentru că sunt depuneri pe ele. Cel mai cunoscut este acidul uric. Și seva de mesteacăn spală, curăță articulațiile de această depunere. Este un produs foarte bun și este pentru afecțiuni ușoare, medii sau chiar prevenții. A venit toamna, parcă îmi scârție o articulație, deci se pot preveni dureri mai mari dacă se face o cură de o lună. Cum se administrează? În medie de 2 ori 2 mililitri. Acum, dacă durerile se întețesc, dacă s-a făcut un efort mai mare în timpul unei zile, se poate mări doza, se pot lua de 3 ori 2 ml, nu este absolut, absolut nicio problemă. Și văd că ne-ați mai pregătit două produse aici. Da, este un produs care mie mi este personal foarte drag, pentru că a fost foarte drag pacienților mei. A fost un produs care a fost pe piață, a lipsit o vreme, și am pacienți cu experiență extraordinar de bună cu acest produs și tot mă întrebau, n-o să reapară artrofitul sub formă de soluție. Unii pacienți cunosc crema de artrofit, care este pe bază de sare de bazna. Cred că este unicul preparat din România care conține sare de bazna, plus câteva extracte de plante. Arnica, florile de arnică, tătăneasa. Și se va adăuga în curând încă un produs, și anume gheara diavolului.
Despre gheara diavolului știu toți pacienții mei, folosesc unguente și tablete, dar sub această formă acționează și împreună cu celelalte componente extraordinar de bine pe articulații. Cum am putea îmbina cele trei produse astfel încât să obținem rezultate maxime? Deci, de rezultate maxime, dacă, să zicem, nu sunt dureri foarte mari, deci nu suntem într-o fază acută sau supraacută, atunci se poate face chiar să folosim alternativ. Deci, poligema, să zicem, 2 săptămâni sau o lună și 2 săptămâni sau o lună celălalt produs, artrofitul sub formă de soluție, din care se iau 3 ml de 2 ori pe zi. Iar crema de artrofit în medie de 2 ori pe zi, la supra-solicitări sau dureri mai mari și de 3 ori se poate aplica. Repet, a fost foarte iubit de pacienți și mă bucur că a apărut produsul. Acum, pe final, nu mai avem foarte, foarte mult timp. Oferiți-ne câteva sfaturi, șosete mai groase, cum ne putem proteja de dureri și cum le putem preveni în afară de curele cu gemoterapice. Cu siguranță frigul reactivează durerea articulare. Deci trebuie să avem încălțăminte corespunzătoare și haine corespunzătoare, să ne ferim de umezeală, să avem umbrela întotdeauna la noi, să nu pretindem de la organismul nostru mai mult decât poate, fizic vorbind, deci să nu-l supra-solicităm dacă e posibil. Dacă l-am supra-solicitat, o baie caldă, un unguent, eventual câteva picături dintr-un produs de acest gen, ca să ne revenim cât mai repede. Doamna doctor, vă mulțumim foarte mult pentru toate sfaturile minunate pe care le-ați oferit. Cu mare plăcere! Și vă mai așteptăm! Iar cu dumneavoastră să ne revedem cu bine!